Un băiețel de 5 ani are nevoie urgent de ajutor. Este vorba despre Bulucea Matias Nicolas, care suferă de insuficiență respiratorie cronică, iar pentru a putea avea o viață normală, are nevoie de propriul ventilator. În acest moment, copilul este internat la un spital privat, însă costurile sunt foarte mari, iar părinții nu își mai permit să continue spitalizarea. Bulucea Matias Nicolas este un copil în vârstă de 5 ani, care din păcate nu se poate bucura de o copilărie normală. Acesta s-a născut cu sindromul J1, ceea ce înseamnă că suferă de insuficiență respiratorie cronică, protezat mecanic de ventilator. În acest moment, băiețelul este internat la un spital privat, însă pentru a putea pleca acasă, are nevoie de propriul ventilator pentru a putea respira. Costurile acestui aparat ajung la suma de 10.000 de euro, iar părinții nu își permit să-i ofere unul. Atât familia cât și prietenii fac un apel pentru fiecare dintre noi pentru a-i acorda o șansă la viață micuțului Bulucea Matias Nicolas. Toți cei care doresc să-l ajute pe băiețelul de 5 ani, să-i ofere o viață mai bună sau să-i cunoască povestea, pot suna la numărul 0758253193 sau pot dona orice sumă de bani la conturile afișate pe ecran.